Catisma a 14-a. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamnă și Fecioară Preasfântă, ascultă rugăciunea mea și strigătul inimii mele la Tine să ajungă, ca să nu-ți întorci, Preasfântă, fața Ta de la mine, nici să Te scârbești de necurăția mea. Nu mă lăsa să pierd din pricina sfaturilor rele ale vrăjmașilor mei sufletești și să nu îngădui să-și râdă de mine cu baciocuri cumplite. Cei ce nădăjduiesc în Tine nu se vor teme de răutatea chinurilor, iar cei ce Te laudă pe Tine se vor izbăvi cu rugăciunile Tale de toate năvălirile vrăjmașului, căci Tu ai purtat pe brațele Tale pe biruitorul iadului și al morții. Binecuvintează suflete al meu pe iubita Maica Domnului nostru Iisus Hristos și toate cele din lăuntrul meu, numele cel sfânt al ei. Să nu uităm binefacerile ei, nici îndurările și milele ei. Cu darul ei păcatele noastre se iartă și bolile se vindecă. Binecuvântați-o toți locuitorii cerului și toți cei născuți pe pământ. Binecuvântați-o și iar binecuvântați-o toate puterile cerești. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aleluia, aleluia, aleluia! Slavă Ție, Preasfântă Stăpână de Dumnezeu Născătoare și pururea Fecioară Maria! Binecuvintează suflete al meu pe Domnul, care s-a mărit foarte, binecuvintează suflete al meu și pe pururea Fecioară Maria, care într-o mare podoabă cerească s-a îmbrăcat, că a căutat Domnul spre smerenia roabei sale și noi, neamul omenesc, cu inimă umilită, o fericim. Pomenirea ei este mai dulce decât mierea pentru sufletul meu și cuvântarea despre măreţiile ei și minunile ei este mult mai dulce decât fagurul. Ea este o mamă prea milostivă care se veselește de noi ca de niște copii ai ei, iar noi, ca niște puișori apărați întotdeauna de ajutorul ei, ca de niște aripi întinse, nu ne vom teme de rele, nici chiar în ceasul morții, căci cu noi este stăpâna noastră, cu noi este mila și ajutorul ei. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aleluia, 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 slavă Ție, Preasfântă Stăpână de Dumnezeu Născătoare și pururea Fecioară Maria. Mărturisiți-vă împărătesei noastre Născătoare de Dumnezeu în ceasuri calde de rugăciune și chemați cu inima simțită Sfântul ei nume. Cântați cântare și cântări duhovnicești cunoscute făcând cu preaslăvire din neam în neam vechile și noile ei puteri și minuni. Lăudați-o și preanălțați-o fecioarelor, fiice ale Sionului, că ați fost logodite prea frumosului mire ceresc, împăratul slavei. Închinați-vă cu frică pătrunsă de evlavie înainte feței sale cu frumusețe împodobită, că ea ține în mâinile ei veșnica mântuire pentru sufletele noastre și cine o cinstește cu vrednicie va primi de la Domnul o dreaptă răsplătire. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aleluia, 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 slavă Ție, Preasfântă Stăpână de Dumnezeu Născătoare și pururea Fecioară Maria. De cursele demonilor fiind clătinat, Fecioară, întărește-mă pe piatra dumnezeieștilor porunci ale Domnului nostru Iisus Hristos, ca să nu mă înnece. Curăță, curăță furtuna păcatelor și tulburarea gândurilor celor rele.
bântuiala patimilor aruncă-o în adâncul pierzării, salvând neputinciosul meu suflet și milostivește-te asupra mea, Tu care ai născut pe Mântuitorul cel milostiv și izbăvește pe robul Tău de chinurile viitoare. Cu adevărat, mai presus de mine sunt curată darurile Tale cu care ne îi învrednicești pe robii Tăi, care cu căldură te măresc și cu credință se închină Sfintei Tale icoane, cinstind-o din adâncul sufletului și sărutând-o cu evlavie. Numără-mă și pe mine printre ei, cu toate că nu sunt vrednic de milele Tale. Stăpână de Dumnezeu dăruită, prea sfântă și prea slăvită, Maică a îndurărilor și a iubirii de oameni, a tot milostivă, mijlocitoare pentru toată lumea, cu o sârdie alergăm noi robii Tăi care dumnezeiasca Ta stare înainte și căzând cu umilință înaintea prealuminatei Tale icoane ne rugăm. Înalță o caldă rugăciune către Fiul Tău și Dumnezeul nostru, o prea bună împărăteasă și stăpână, ca să ne izbăvească pentru Tine de toată boala și întristarea și de tot felul de păcate, arătându-ne moștenitori ai împărăției Sale cerești, că Tu, Maică pururea Fecioară, ai o negrăită îndrăzneală către Fiul Tău și toate le poți câte le dorești, ceea ce ești una, în veci bună și binecuvântată. Amin.